este un fel de gest de solidaritate cu Uniunea Artiștilor Plastici, din care eu teoretic mai fac parte, n-am mai activat, să zicem, prea tare. Și pentru că cumva e ideea asta de a porni o inițiativă în teritoriile astea ale combinatului fondului plastic. Această sală, care a fost înainte o tipografie, a devenit începând de astăzi o sală de evenimente culturale și în viitor tot ce se vede aici, așa visăm să devină un grup de ateliere, de galerii, de mici manufacturi. Sunt foarte mulți arhitecți care caută spații în care se manifeste fără să mai aștepte nimic de la stat. Sunt foarte mulți artiști care așteaptă tot acest lucru. Acest eveniment este compus din doi moduli, un workshop și expoziție. Workshop are loc timp de 10 zile, cum veți citi pe aceste cartoline, unde arhitecți vor lucra la planșetele care sunt expuse acolo în spate și vor crea niște proiecte virtuale după sculpturile prezente. Și Dan Perjovski este invitatul nostru special, care începând de astăzi dimineață a creat acolo binecunoscutele lui grafisme. Am pregătit lucruri care, desene mai vechi sau mai noi, care au de-a face cu ideea de artist și cu un pic din momentele importante ale României de acum, adică vile, Roșia Montană, lucruri de genul ăsta.